Salutare băieți și bine v-am regăsit la un episod de Bunicul Măgelar. Astăzi o să facem o farsă alesă de voi. O să-l băgăm pe bunic în cadă. Să spere și el așa în apa aia toxică, să-i se ducă carnea aia împuțită după halba aia de carne sau ce avea el în mână. Pentru că mi se pare că e o carne destul de murdară, bro. Lăsăm povestea, până atunci, ca să mai vorbim. Auziți câinele? Câinele? Poate ziceți mult, bă, ăsta nici n-are canal de YouTube. Bă, efectiv, apăs fucking pe ecran și Deci o să avem prima oară nevoie de shotgun, de iteme ca să o evadăm pe Amelia. Cutting pliers, ăsta. Am văzut că primul episod a plăcut extrem de mult. M-am gândit să-l fac și pe al doilea, dar mi-ați recomandat voi să încep o serie cu farse. Poate o să încerc într-o zi să-i vadesc pe Easy, pentru că nu e cea mare dificultate. Am pus și muzică. Bun. Vamos pe aici. Înțeleg să trec papusoi. Are codul? Nu. Merge cu orice armă dacă vreți. Nu mă gândesc chiar acum să o fac. Are cu 10. Asta e tot. Mai băgați puțin cu capul și aia. Dacă avem nevoie de asta ca să dăm spara jos. Sau am dat-o, nu mai țin minte. Am dat. Am nevoie de cartii. Nu, tu aici. Filmez oricum de 3 minute. Da, te-a... și să vezi că mi-am pierdut cutting pliers-ul. Nu. Uite, vă pot arăta în 3, 2, 1 dacă nu mă credeți. Oh my god! Deci am făcut până și gărăgie și bunicul nu vine. Și face baie la picioare. Poate, cine știe, nu o să mai fac picioare. La codul abar n-am unde. La bucătărie. Nu e. Aici e. Da? Păi zi, nu aveți practic de ce să folosiți carchii. Vă pot arăta și o mică șmecherie, vă pot dovedi că îl putem împușca din nou pe bunic. O să încerc să-l bag direct în cadă. Nu știu dacă merge totuși. Nu! În fine. Oricum el tot în picioare se va trezi și tot acolo o să rămână. Dani Mucanu.
Bine. Bun, hai să-l închidem. 3, 2, 1.